Bine v-am regăsit, suntem din nou live aici la Hello Sănătate TV, începe Trăiește Sănătos și astăzi vom povesti despre digitalizarea stomatologiei, cum ne ajută, pentru că lucrurile au evoluat atât de mult încât simt eu că sunt o serie de beneficii și o să ne povestească în detaliu, în amănunt, invitatul nostru de astăzi, Silviu Stănescu, medic specialist parodontologie. Mă bucur să te revăd, Silviu. Și eu mulțumesc de invitație. Lucrurile sunt în plină evoluție și este bine că, uite, și în România ținem pasul. Eu mă bucur că se întâmplă așa. Și eu. O să vreau să ne explici ce înseamnă această digitalizare a stomatologiei. Din fericire se întâmplă și la noi în primul val în care se întâmplă în toată lumea și asta înseamnă că avem foarte multe beneficii aproape în toate domeniile stomatologiei, în toate specialitățile stomatologiei. Și constă în obținerea de informații pe suport digital, în adăugarea acestor informații în fișa pacientului și în folosirea lor în diverse scopuri. O să le discutăm pe rând pe fiecare în parte, pentru că e greu de spus ceva global despre toate. Deci, iată, cumva sunt o serie de beneficii reale pentru pacient, iar pentru tine ca medic stomatolog, cumva ți se ușurează munca sau poți fi mai precis? Se ușurează munca foarte mult, crește predictibilitatea foarte mult, adică poți să știi dinainte ce rezultat vei avea într-un procent de posibilitate destul de mare, foarte mare. Toată medicina merge pe acest trend al predictibilității și toate imaginile 3D, toate scanările 3D, toate informațiile pe care le obținem în format digital ne ajută la diagnosticare mai bună, la programarea tratamentului mai bună, planificare și pregătirea intervențiilor, indiferent de ce intervenție e vorba. Bun, hai să povestim în detaliu, să o luăm pas cu pas. Ajungem la un consult, la o consultație. Ce se întâmplă în varianta aceasta modernă, iată, cu o stomatologie digitalizată? Și profit de această întrebare să vă lansez și vouă oportunitatea aceasta de a adresa întrebări domnului doctor, pentru că suntem live și astăzi și așteptăm și întrebările voastre. Dacă aveți curiozități, dacă vreți să aflați ceva anume, domnul doctor Silviu Stănescu o să vă răspundă. Sau ne puteți povesti și împărtăși și din experiența pe care voi ați avut în ultima vreme la stomatolog, dacă ați beneficiat de aceleași servicii moderne. Bun, ajungem, intrăm în cabinet. În ce constă această consultație modernă, da? Beneficiind de această tehnologie digitală? Într-adevăr, digitalizarea începe de la consultație. Prima parte a consultației, anamneza, constă într-o discuție cu pacientul. Aceasta nu putem să spunem că este digitală, este o relație 1 la 1 cu pacientul. Asta e bine că a rămas face-to-face. Așa și exact. Sper să rămână așa pentru totdeauna. Noi avem nevoie de informații luate privind în gura pacientului direct, dar toate informațiile care considerăm că sunt necesare în urma acestui dialog cu pacientul pot fi trecute în fișa pacientului, care deja este digitală. Avem un soft de clinică, de cabinet, în care putem să trecem toate datele despre pacient, despre sănătatea acestuia, despre antecedentele lui, antecedentele din familia lui și așa mai departe, lucruri care sunt foarte importante pentru noi. Deci, iată, poți face o fișă completă, completă, poți și compara de la o ședință la alta, nu? Cu siguranță, da. Și la această fișă, unde noi trecem ceea ce discutăm cu pacientul, se adaugă, bineînțeles, examenele complementare, care fac parte din această consultație inițială. Și acestea pot să constau în radiografii, care pot să fie panoramice sau retroalveolare. Acestea existau și până acum. Deja această parte era digitalizată de ceva vreme, dar au fost introduse acum, ca parte din această consultație inițială, scanările intraorale cu camera video, niște scanări 3D. Noi putem să replicăm gura pacientului pe calculator cu aceste scanări 3D sau, ca radiologie, putem să efectuăm niște radiografii 3D sau niște tomografii, cum le știe lumea mai popular. Acestea completând, în cazul în care este necesar, informația pe baza căreia putem să diagnosticăm și putem să facem avem imagini. Putem exact. să facem ne-ai adus și imagini și este bine, plan de tratament. Așa. Deci, iată, aceasta înseamnă 3D, da? Că tu te poți juca și exact. Poți mișca acest mulaj, nu? Și spre deosebire de o inspecție în gura pacientului, puteți vedea că noi rotim imaginile în toate direcțiile și putem privi aceste imagini din diverse unghiuri, care poate nu ar fi posibile sau ar fi foarte dificil de replicat în realitate.
Putem să verificăm ca în acest caz dacă a fost pregătit suficient pacientul pentru niște lucrări protetice. Tehnicianul primește aceste informații și în baza lor el realizează lucrările protetice care sunt de o mare precizie și care pot să aibă diverse forme. De ce spun că pot să aibă diverse forme? Pentru că dacă vorbim de grupul frontal, grupul care se vede, grupul de dinți frontal, ei fac parte din estetica pacientului și în momentul în care lucrăm într-un fel la partea din față, la dinții care se văd, noi trebuie să ne consultăm cu pacientul pentru că modificarea formei dinților poate să schimbe complet fizionomia unui om. Și atunci acești dinți se pot potrivi cu fizionomia pacientului sau nu. Pot să îmbunătățească. Poate fi încântat sau nu. Da. Spre exemplu, am avut o pacientă la care cu ceva timp în urmă s-au făcut niște fațete dentare. Aceste fațete dentare prezentând caracteristicile formei dinților masculine. Și datorită acestui fapt, ea avea o imagine ușor năsprită, ușor masculină, să spunem. Deci, iată, doar de la niște fațete, adică de la se forma lor. fizionomia feței din ulterior, fizionomie feminină, puteai să da. te duci cumva spre fizionomie masculină. Da. Deci, niște detalii extrem de mici pot să te schimbe dintr-un om foarte plăcut și cald într-un om rece. Atât culoarea dinților, cât și forma dinților. Și cu această tehnologie modernă, da, totul digitalizat, tu poți vizualiza. Se poate vizualiza pe un așa calculator, cum spuneai încă de la început, ceea ce vrei rezultatul, să faci, da, exact. Și poți prezenta pacientului exact 2-3 forme de dinți care în mod normal teoretic s-ar potrivi acestei forme a feței pacientului, a personalității pacientului, că unele persoane sunt mai moi, mai delicate, altele sunt mai agresive și atunci inclusiv la nivelul acestor detalii se poate alege forma dinților să se potrivească nu numai cu fizionomia, dar și cu personalitatea pacientului. Și în cazul pacientei de care vorbeam mai devreme, noile fațete pe care le-am creat noi au transformat-o într-o persoană foarte plăcută, foarte caldă. A fost spectaculos. Foarte interesantă ce ne povestești. Și asta cu ajutorul digitalizării, bineînțeles. Exact, pentru că spuneai că poți vizualiza, poți vedea rezultatul final și atunci medicul împreună cu pacientul vor decide care este forma finală, nu? Da. La consultația inițială se fac și poze care sunt tot în format digital și există softuri care îmbină pozele, scanerele 3D exterioarele capului, scanerele intraorale 3D și computer tomograful și poate recrea pe un calculator digital tot capul tău, atât interior cât și exterior și se poate lucra pe orice detaliu. Bun. Fabulos! Da, chiar că fabulos și mulțumim că ne-ai adus și imagini. Erau multe imagini de adus, am selectat câteva. Oricum avem suficiente ca să mai arătăm și să mai povestim. Iată, aici avem Asta e o radiografie panoramică care se folosește la orice consult inițial, ne dă niște informații generale. În momentul în care vrem să intrăm pe detalii, trebuie să facem ori o radiografie retroalveolară, care este mai mică ca întindere în gură, adică poți vedea doar 2 sau 3 dinți, însă cu foarte multe detalii față de această radiografie. Sau această radiografie ne poate conduce către un computer tomograf, ceva de genul acesta, da, unde putem vedea 3D oasele, dinții, dar și interiorul osului, putem executa măsurători pe grosimea dinților, lățime, înălțime a osului și putem să stabilim... Astfel încât să vezi dacă e suficient os pentru exact, ce urmează. pentru implanturi, pentru o adiție osoasă, dacă avem un defect osos important, putem să calculăm ce volum de os avem nevoie pentru acea intervenție chirurgicală. Deci ne ajută inclusiv la programarea intervențiilor și pregătirea lor în cel mai mic detaliu. În trecut era insuficient să te uiți pe o radiografie panoramică, pentru că la acea radiografie toate informațiile din mai multe planuri erau toate comprimate într-un singur plan. Și atunci era o aglomerație de informații care nu-ți oferă precizie. Era mult prea generală informația, da. Bun. Hai să vedem, cu toții știm că amprentele acelea clasice erau
destul de greu de luat și pacientul nu se simțea extraordinar. Acum lucrurile s-au schimbat. Iei aceste amprente digitale, așa cum am văzut, și recompui, recreezi în 3D în spațiu și te tot joci cu acel mulaj format digital. Și păstrezi această scanare, spre deosebire de amprentele clasice, care aveau o durată de viață de câteva zile, după care le pierdeai. E adevărat, puteai să păstrezi modelele, dar asta însemna foarte mult spațiu de depozitare și nu făcea nimeni așa ceva, să păstreze pentru fiecare lucrare protetică modelele, nu se făcea așa ceva. Cu scanarea 3D... Cum se realizează acum amprenta aceasta digitală? Amprenta se realizează efectiv scanând cavitatea bucală cu o cameră, cred că avem niște imagini, cu o cameră video imediat, Samuel, de dimensiuni reduse. Această scanare, această amprentă... un pic, aici este altceva, este tot parte din digitalizare, este scanarea și este pregătirea unor dinți pentru fațete sau pentru coroane dentare la microscop, pentru că trebuie să vezi fiecare detaliu și tot ce vedem noi în ocularul microscopului se poate vedea pe ecran, pacientul poate să vadă și să urmărească în timp real ceea ce se întâmplă. Asta ne ajută foarte mult la comunicarea cu pacientul, la siguranța pe care noi o dăm neascunzându-i nimic, el văzând în timp real ce îi se întâmplă în gură. Pentru mulți pacienți asta înseamnă un confort suplimentar, pentru că oamenilor ne este frică de necunoscut. Aceasta este o parte din scanarea intraorală. Această scanare este făcută la un copil, se văd dințișorii de lapte. Și ce avantaj este extraordinar la această scanare la copii, la amprenta la copii? Este foarte greu să faci un copil de câțiva anișori să stea pe loc cu gura deschisă, fără să vorbească, ca să îi se ia o amprentă pentru un model de ortodonție, de exemplu. Poate are nevoie de un aparat ortodontic. Cu această amprentă digitală noi ne putem opri la indiferent câte secunde. Tot ce am făcut, tot ce am filmat, am scanat până în secunda aceea, rămâne salvat și apoi putem da pauză copilului să ne spună ce vrea, să clătească, să facă ce vrea el și reluăm exact. Asta este un scan complet al unei gurițe de copil. Putem vedea atât noi cât și ortodontul tot ce se întâmplă în gura pacientului. Și faptul că, uite, dințișorii n-au suficient loc și sunt îngrămădiți. Exact. Și are nevoie acest pacient de un aparat ortodontic. Da. Plus că și pentru copil este mai interesant și fascinant dacă vede imaginile, este ca și când ar fi într-un joc și acceptă mai ușor, adică vede ce îi se întâmplă și altfel cooperează. Și în baza acestui scan la copii se realizează tot digital, se printează niște modele din plastic și pe aceste modele din plastic, ceea ce vedeți în imagine sunt aparatele care se fac acum și personalizate pe culori, pe gustul copiilor și aleg singur ce culoare își doresc aparatul. Acest aparat se obține în urma modelului printat pe baza scanării intraorale. Pentru că uite ce frumos arată, sunt tot felul de culori, de materiale și le asortează și le schimbă. Adică e deja o modă, e cumva cool ca să porți și să-ți îndrepți foarte cool, da. Ceea ce este bine că lucrurile s-au schimbat. Pentru că toată stomatologia devine mult mai prietenoasă fiind digitalizată din foarte multe aspecte, atât pentru medic cât și pentru pacient. Bun. Mai sunt acele plombe speciale, la fel scanate 3D. Da, putem să le luăm pe rând acum, pe specialități, la ce putem folosi această scanare. Într-adevăr, cel mai simplu domeniu, să zicem, din stomatologie sunt procesele carioase care trebuie îndepărtate și refăcuți dinții cu clasic le spuneam plombe. Aceste plombe se fac dintr-un material plastic foarte evoluat, cu mai multe componente, dar fiind un material plastic, el în timp se depreciază și trebuie schimbat. Așa că, teoretic, noi știm că la 5 ani trebuie să schimbăm o plombă clasică și există o alternativă mult mai sănătoasă, să creăm aceste plombe într-un laborator pe baza scanării digitale a cavității pe care noi o obținem în urma curățirii cariei. În loc să facem noi, să creăm noi plomba în gura pacientului pe loc, trimitem scanarea la laborator și tehnicianul din niște materiale ultraperformante de ultimă generație, cu caracteristici apropiate cu caracteristicile dinților, să creeze aceste plombe din zirconiu sau ceramică, ele rămânând în cabinetul stomatologic doar să fie lipite. Asta înseamnă că scădem foarte mult timpul pe care îl petrece pacientul în cabinet, ceea ce în secolul vitezei este extraordinar. Mult.
și îl scutim pe acest pacient să revină la fiecare 5 ani să-și schimbe această obturație, ea putând rămâne în poziție toată viața pacientului, prezentând caracteristici cumva asemănătoare, ca să nu putem să spunem identice, cu ale dintelui. Deci cumva este o plombă pe viață. E o plombă pe viață. Este mai scumpă, bineînțeles, Da, dar merită. avantajele sunt net în favoarea acestei soluții și se obține foarte simplu digital. Bun, uite că sosesc deja mesajele și mă bucur că se întâmplă așa. Maria, mă bucur că ești și astăzi pe recepție. Să știi că Maria Costă ne urmărește din Italia. Îți mulțumim, Maria, ne salută și spune cu drag alături de voi și noi ne bucurăm, Maria, să fim împreună. Spune, mulțumesc pentru informațiile utile aduse, slavă Universului, am ajuns la 48 de ani și nu am nicio problemă dentară, doar curățire și albire. Păi uite, vezi, pentru că ești prietenă cu medicul stomatolog, de aceea îți păstrezi dinții sănătoși, nu? Pentru că Maria, chiar dacă nu are probleme stomatologice, văd că trece pentru ceea ce ar trebui să facem cu toții, nu? Să facem o igienizare, o curățare profesională. Da, este esențial, deși subiectul emisiunii nu este profilaxia. Dacă tot avem ocazia, aș vrea să comunic tuturor pacienților care ne urmăresc că o vizită la stomatolog nu mai este necesară după noile concepte la 6 luni, la un an, cum era înainte. Este o perioadă foarte lungă în care se pot întâmpla foarte multe lucruri foarte bune, ca să ne exprimăm în continuare pozitiv. Ar trebui să ne prezentăm pentru o igienizare, dacă avem toți dinții întregi, toți dinții noștri în gură, la 3 luni, dacă avem lucrări protetice pe dinții noștri la 2 luni și dacă avem implanturi sau boală parodontală sau antecedente de boală parodontală în familie, ar trebui să ne prezentăm lunar. Aceasta este o medie care ulterior se personalizează pe fiecare pacient în parte. Lumea nu cunoaște aceste informații și profit de discuția noastră ca să comunic aceste lucruri și pacienților care ne urmăresc. Bun, mulțumim și pentru acest sfat și îți mulțumim, Maria, că ne urmărești, ne scrii din Italia. Da, hai să continuăm cu alte exemple. Am vorbit despre plombele acestea pe viață, sună foarte bine, spuneai dintr-un material foarte bun și pe care le poți ține toată viața. Ori din ceramică, ori din zirconiu, da. Bun, de îndreptare de dințișori am văzut totul în ortodonție, realizat, da, ne ajută foarte mult scanările la partea cu copiii, cu aparatele, dar și la adulți. La adulți există un tratament care se face pe baza unor gutiere. La acest tratament pe care pacienții le poartă, deci nu acel tratament cu brackets care se lipesc pe dinți, sunt niște gutiere transparente care se poartă pe timpul nopții, dar se pot purta și pe timpul zilei. Și aceste gutiere se realizează digital în urma scanării digitale a gurii pacientului. Deci această parte de ortodonție, nu este toată ortodonția, dar această parte de ortodonție beneficiază în totalitate de tot ce înseamnă digitalizare. Este full digital. Da, și uite că mai avem imagini, sunt aceiași dințișori pe care i-am văzut și mai devreme. Apoi lucrări protetice, nu? Tot felul de coroane, imaginile punți. Pe care le-am avut mai devreme cu acea scanare cu dințișorii care erau pregătiți pentru niște coroane în zona frontală, ne ajută foarte mult scanarea aceasta digitală, atât în comunicarea cu laboratorul și trimiterea laboratorului a informațiilor pe baza cărora ei creează lucrările dentare, dar ajută și medicul foarte mult în prepararea dinților pentru aceste lucrări, pentru că, din nou, repet ce am spus mai devreme, este foarte greu să vezi în gură din toate unghiurile din care ai avea nevoie să vezi perfect, deși ne uităm cu oglindă, cu lumină. Este mult mai ușor să verifici ceea ce ai făcut la un moment dat, pe etape, cu ajutorul unei scanări. Odată obținută scanarea, te uiți pe calculator, o rotești din toate părțile, poți să măsori distanțele pe care le ai între dinți, ceea ce iar este incredibil, să vezi dacă mai ai nevoie de 0,2 mm, de 0,5 mm în anumite părți pentru a obține o lucrare protetică corectă. Uneori poți avea impresia că este loc suficient pentru o lucrare, dar să te păcălești. Uneori ochiul nostru nu percepe foarte corect în umbră sau în condiții de iluminare foarte slabe în spate, în fundul gurii. Și putem verifica toate aceste lucruri pe scanarea digitală. Deci, iată, tot felul de tratamente complexe care pot fi făcute ceva mai ușor sau mai sigur. Mai sigur, mai precis și mai corect. Tehnologiei digitale, da. exact. Ceea și ce ajută este atât medicul important. cât și tehnicianul foarte mult. Și cred că nu greșesc dacă spun că implantul poate fi
făcut personalizat, nu? Folosind toată această Da. scanare și tehnologie 3D. Ne ajută această tehnologie 3D la pregătirea implanturilor clasice prin măsurarea osului, dar în afară de implanturile clasice există niște cazuri mai speciale în care implanturile clasice nu pot fi folosite pentru că nu există os suficient, cum este cazul acestei doamne. Și pe baza scanării intraorale, pe baza computer tomografului, putem obține o imagine 3D și un producător care nu se află în România, se află în Portugalia, ne creează acest implant personalizat care urmează să fie așezat în gura pacientului. El va fi prins de os cu foarte multe șuruburi de dimensiuni mai mici, neexistând os suficient pentru implanturile clasice care trebuie să aibă o anumită dimensiune minimă, dar care această dimensiune este destul de mare pentru osul pe care pacientul nu-l mai are. Da, uite, cineva ne mai întreabă legat de îndreptarea dințișorilor dacă există tot felul de tratamente acum cu gutiere. Da, am spus mai devreme, există tratamentul Și cu gutierele le faci tot așa digitalizat, adică Da, scanând? ele sunt făcute de un laborator în baza unei simulări evolutive a situației din gură pe care ne dorim. Etapă cu etapă se pleacă de la situația pe care are pacientul în gură până la situația ideală cu dinții îndreptați și calculatorul face o simulare pe care traseul ideal ar trebui să plece dințișorii milimetru cu milimetru, milimetru cu milimetru, exact cum ar trebui ei să se miște, ideal, până ajung în poziția inițială și pe aceste etape se printează pe fiecare etapă câte o gutieră, care diferă, bineînțeles, de la etapă la etapă și se schimbă la 2 săptămâni. Se poartă prima gutieră, dinții se mișcă puțin, se aruncă acea gutieră, se scoate din cutia primită următoarea gutieră, se poartă următoarele 2 săptămâni, aceasta forțează dinții să plece încă puțin spre poziția ideală și tot așa până ajungem la ultima gutieră care ar trebui să coincidă cu poziția ideală a dinților. Sună bine, cel puțin pentru adulți sau pentru adulții care nu vor să țină bracheții aceia, că bănuiesc că aceste gutiere sunt transparente nu le vezi. Se poartă noaptea, dar pot fi purtate și în timpul zilei. Se văd puțin, dar în niciun caz nu ca brecheții lipiți pe dinți cu sârmulița aceea. Clar, sunt mult mai estetice și mai ușor de primit de anumite categorii, dar trebuie să informăm pacienții că există limite. Sunt cazuri care nu pot fi tratate doar cu aceste gutiere, motiv pentru care ortodonția clasică rămâne în continuare valabilă. Ce bine că ai făcut această precizare. Da, nu pot fi folosite în toate cazurile. Medicul ortodont decide dacă pot fi folosite aceste gutiere sau nu. În cazurile complexe, cu siguranță nu. Și aceste gutiere pot fi o soluție și pentru a preveni boala parodontală, nu? Pentru că știu că dinții îngrămădiți... Indirect, da, informația este corectă, dar trebuie explicată. Aceste gutiere, adică îndreptarea dinților, tot tratamentul ortodontic, poate preveni boala parodontală prin reașezarea dinților într-o poziție corectă. Pentru că dacă dinții sunt îngrămădiți, ei sunt foarte greu de igienizat. În acele unghiuri care se formează foarte strâmte se depune tartru, placă bacteriană, sau dacă dinții sunt foarte îngrămădiți în os, foarte apropiate rădăcinile, pe zona respectivă se pierde osul care a rămas foarte subțire. Și iată, boala parodontală ușor își face locul în viața acestor pacienți. Și asta nu este bine. Bun. Îmi spuneai înainte de emisiune să nu uităm să vorbim despre sterilizare. Este foarte important acest aspect, nu? Este un subiect fierbinte în stomatologie în acest moment. S-au introdus niște norme foarte stricte și care sunt destul de greu de îndeplinit, dar ușor stomatologia se adaptează la aceste norme. Sunt foarte greu de îndeplinit, dar dacă e să le analizezi la rece, sunt foarte bune. Elimină practic riscul de a avea situații în care instrumentarul să nu fie steril. Ce este cel mai greu de realizat, și o să vă povestesc de ce vreau să povestesc asta la digitalizare, este să urmărești traseul unui instrument în clinica stomatologică din momentul în care iese de la sterilizat până când se întoarce la sterilizat. Deci ca să fii sigur că nu s-a strecurat nicio greșeală, nicio eroare umană. Aceste aspecte fiind verificate de cei care vin să ne controleze, se alocă încă de la începerea procesului. Încă de la începerea procesului de sterilizare se alocă o astfel de etichetă cu un cod specifică fiecărui instrument pe care l-ai în clinică sau în cabinet. Scrie inclusiv cum se numește acel instrument pe acea etichetă, se lipește pe acea punguță
Și în momentul în care, sau instrument, sau ce-o fi el, freză și așa mai departe, în momentul în care se folosește la un pacient un instrument sau mai multe instrumente, personalul clinicii scanează codurile respective cu telefonul sau cu un scanner. S-a ajuns foarte departe acum, telefoanele ne ajută inclusiv să scanăm aceste coduri, pentru că softul clinicii este și pe telefon, nu doar în calculatoarele clinicii. Și acel cod se transmite automat în fișa pacientului la manopera din ziua respectivă. În imaginile respective se vedea inclusiv în fișa pacientului o listă întreagă de coduri. Acelea erau codurile, iată, acestea erau codurile la toate cele de aici, de pe ecranul cel mai mic din mijloc. folosite și sunt toate instrumentele folosite în ziua respectivă la un pacient și sterilizate. Și astfel se poate controla oricând, sau dacă un pacient, Doamne ferește, are un eveniment neplăcut în viața lui și constată că s-a infectat cu un virus. Noi, stomatologii, am fost de foarte multe ori acuzați pe nedrept că am transmis noi anumite boli. Nu le iau acum să discut despre ele în amănunt, dar noi putem demonstra acum, pentru că avem această trasabilitate, putem demonstra că la pacientul X în ziua Z s-au folosit următoarele instrumente care fac parte din ciclul de sterilizare Q și nu s-a folosit nimic altceva la acel pacient și totul este dovedit, scris cu... Deci atât nu mai există niciun dubiu, iar pacientul poate să intre relaxat pe ușa cabinetului. Eu zic că putea să intre și înainte relaxat, dar acum există niște dovezi de necontestat. Corect. Uite, și Elena și Ionela se uită și vă mulțumim că ne sunteți alături și astăzi. Ion Fozocoș la fel ne salută și el. Bună ziua, Ion, mă bucur că ai revenit. Suntem pe final de emisiune. Nu pot să închei această emisiune fără să-ți adresez și această întrebare, da? Ne tot modernizăm, ne tot digitalizăm, robotizăm. Nu te tem că la un moment dat, nu știu, adică sigur este rolul medicului, este bine stabilit, acum cel puțin nu se poate fără, dar în timp oamenii poate că se întreabă cum o să fie peste niște ani, așa, dacă roboții ăștia ne iau locul cu totul. Tot ce s-a întâmplat până acum cu această digitalizare nu ne-a luat deloc locul. Ne ajută foarte mult, ne ajută să devenim mai predictibili, ne completează practic experiența și toate cunoștințele pe care le avem, dar cel puțin până în momentul de față toată această tehnologie nu poate să ia locul medicului ca decizie, ca planuri de tratament, nu poate să înlocuiască comunicarea cu pacientul. Tot medicul este cel care decide, dar este extraordinar de binevenită. Și practic este cel care lucrează cu roboței ca să se ajute, nu ca să... Exact. O să ajungem totuși și acolo, o să ne ajute foarte mult la o intervenție. Există deja niște roboței care ne ajută să plasăm într-o poziție corectă implanturile față de modalitatea clasică de a le insera cu mâna liberă. Cu siguranță poți fi mult mai predictibil cu acel roboțel, dar încă nu sunt la îndemâna oricui. Sunt niște aparate extrem de scumpe care încă nu au pătruns pe piață la modul să devină un instrument comun de lucru cu ele. Deci răspunsul este da, mai avem nevoie de medici, de asistenți medicali, de... Da, nu se poate fără. Ci doar vă ușurează munca și iată, se creează și o serie de beneficii pentru pacient, pentru că spuneai precizie mai bună, mai puține drumuri către cabinet, adică într-o singură ședință poți rezolva mai multe lucruri. Sau nu mai puține ședințe, depinde de complexitatea cazului. Amprentele nu mai sunt cum erau înainte, să creeze acele senzații neplăcute că ți-au umplut gura cu un material, multă lume avea senzație de greață. Acum nu mai există așa ceva, amprenta e o plăcere. Faptul că poți să stochezi absolut toate datele, să compari pacientul, dacă pleacă, acum mulți pacienți pleacă pe alte continente, în alte țări, pot să plece cu dosarul complet digital, îl putem transmite în secunde în altă țară altui medic care să preia baza de date a pacientului și să o folosească în continuare, ceea ce până acum era aproape imposibil. Bun, deci iată, privim cu optimism, ne bucurăm de toate tehnologiile acestea moderne. Îți mulțumesc din suflet că ți-ai făcut timp și ai venit astăzi alături de noi. Și eu că mi-ai dat posibilitatea să vorbesc despre aceste minunății. Te așteptăm să revii. Sigur. Să ai mult succes în tot ce faci. Să-i faci fericiți pe pacienți, să fie mulțumiți de noile lucrări și de tot ce se întâmplă acolo în cabinetul stomatologic, pentru că este foarte, foarte important. Mai ales când faci din pasiune lucrurile acestea, bucuria pacienților reprezintă o recompensă imensă
Pentru medic. Și cartea lui de vizită, bineînțeles. Cu siguranță, da. Mulțumim foarte mult, îți mulțumesc din suflet pentru sfaturi, să le mulțumim și celor care astăzi au fost alături de noi. Mulțumesc și eu. Mulțumesc că ne-ați ascultat, ne-ați urmărit, ne-ați scris și mulțumesc și firmei Zenit că susține acest proiect astfel încât noi să ne putem întâlni periodic și să povestim lucruri interesante. Aveți grijă de voi, rămâneți sănătoși, voioși, ne revedem curând aici la Trăiește Sănătos la Hello Sănătate TV. Numai bine! Numai bine!